într-o prea frumoasă și prea însorită zi de duminică la Greenfield. Greenfield, am venit să alergăm aici. Astăzi are loc aici Greenfield Family Run. Știți ce înseamnă Greenfield Family Run? Înseamnă ce înseamnă, Eli? Înseamnă că este un cross pe care l-am alergat cu familia. Exact, e o competiție la care ne-am înscris la invitația organizatorilor. Vom alerga împreună cot la cot și cel mai important este că... Nu contează câștigătorul! Exact, așa că ne vom opri, vom face poze prin pădure, ne vom bucura de pădure. Cât avem de alergat, știi? Avem de alergat 3 km. 3,3 km. O să vă ținem la curent. Până una alta ne-am făcut poze frumoase aici la Greenfield. Și suntem pregătite să începem cross. Să ne țineți pumnii! Kilometru. Probabil. Sau chiar mai puțin. Cine îți dă ție energie? Tu. Cine ne... Și pe cine ai în mână? Un soare, noi așa îi spune. Hai, că mai avem puțin. Da. Da. Oh, l-am terminat aproape. Mai avem 100 de metri, cred. Mai avem 50 de metri. Se vede deja, gata, suntem bine cu 100 metri pe buze. Pupe! Hai, filmăm pe finalul? Da! Cine a câștigat? Cine a câștigat, mama sau mica? Bravo! Bravo!
ne uităm. Gata! Am luat și medalie. A fost mult mai frumos decât ne așteptam. Asta pentru că nimeni nu voia să fie primul, pentru că toată lumea a venit să se simtă bine aici. Erau chiar și copii mai mici, mai mari, și bebeluși și câini. Da, am văzut un bebeluș în marsupiu la tatălui, deci a fost mai frumos decât am fi crezut. Ne-am simțit foarte bine, am terminat cam în 21 pic de minute. Am luat medalii, mergem acasă fericite. Da. N-am fost singură, am fost cu el. Cu domnul Soare ne-a ținut companie tot drumul și ne-a ajutat și să avem o vreme foarte bună. Ne-am plimbat prin pădure, am mai făcut poze, am gulit niște frați și dure. Ce vrem să vă spunem este că e bine să profitați de zilele astea cu soare, să vă petreceți timp în familie, să alergați, să vă simțiți bine, să faceți sport și mișcare. Și să vă uitați la noi, că vă mai spunem de tot felul de curse din astea și crossuri și maratoane și acțiuni sportive. La revedere! La revedere!